Bună dimineața, prieteni! Suntem la târgul de la Boicoi. O să dăm o tură pe aici să vedem ce se întâmplă și ce putem găsi. Destul de dimineață și nu a apărut încă toată lumea, văd. Dar pare destulă lume. Vă rog de la început să-mi dați și mie un subscribe și un like. Mături, tată, mături bune, mături de curte! Mergem spre partea unde sunt vechituri, că asta ne interesează. Hai să ne uităm să vedem. Pe aici apare doar marfă nouă. Cred că trebuie să mergem mai în jos să vedem unde sunt produsele care ne interesează. O să dăm întâi o tură să vedem ce produse sunt și dacă găsim ceva interesant. Hai să vedem dacă găsim o comoară ascunsă prin vechituri. Momentan văd că nu sunt vechituri. Hai să mai vedem. Uite aici ceva. Faci, mata, știi, mata, mai bine. Că ți-am pus gogoși aici în punga Da, aia. și îți fac felicitări frumoase, răspunde ți-i dau. Hai să vedem dacă e ceva pe aici. Mai nimic interesant. Uite aici niște roboței. Am 15 mașini. Da, asta mai. Eu am avut multe. Un puzzle. Interesante. E un casetofon de la Volkswagen, din ce pare. Au început alarmele de la apă. A dat drumul la apă și nu e de consum. Primim o alert.
Hai să ne continuăm drumul căutării. Bă, dracu, dă-mi banii, că acum iau Hai să vedem ce găsim interesant. Da, s-a dus la... Da, a început să se aglomereze. E un pic mai târziu și a început să vină lumea. Aici văd că sunt produse numai noi majoritatea. Da, nimic interesant. Cervețele, umete 3 pachete la 10 lei. Uite aici niște mașinuțe. Am adus ajutoare din ele. Da, nu văd nimic interesant. Asta e problema. Dacă tu o iei, fac pariu pe ea. Nu e deloc, e frumos față de ei. La un tuș ieftin, o crăchișoară, o formă de nuci. Nu mai puțin. Găsit aici un aparat de măsură. Le iau, tu vine mâine cu el înapoi și fac. Hai să spun toarta. Păi ce 1 milion? 200 Dă-mă de în preț. pace, că nu ia, că 1 milion e un păcănat, lasă pe mine. Dă păcălește, vei să păcălești tu. Cine e aici? Cine vinde? Nu știți? Eu Cine? sunt aici. Nu știu, bă. Păi da. Bă, Aline, cât este motorul ăsta? A? 100 de lei. Cât a zis? 1 milion. 100. Asta cât e dinamometri? Aia? Ca să nu mai stau la discuție, Da, e bun și cu perete, e 7.000 să de lei. deviseze. Nu, are pentru cablu. E la banii ăștia nu prea. Mult 1 milion, da? E mult, da. Cât ai vrut? Ia, auzi, Mersi! fix o vorbă. Cerea mult pentru ce putea să ofere aparatul ăla. Trebuie să ne îndreptăm spre partea asta, unde mai sunt produse vechi. Hai să vedem aici. 45.
Da, și o luăm pe partea asta. Aici sunt produse vechi. O luăm la rând un pic să vedem ce găsim. Da, da, și încercăm... O șurubelniță electrică, ceva de genul. Asta e un castofon de U. Da. E ceva să le intereseze. Bun, meseria și o facem 10 minute le facem. Păi la înaltă poți să pui orice difuzor. Că ele sunt filtrele care îți face treaba și dă înaltă. Nu e nimic special. Și înaltă mai am eu acasă. Interesante boxele astea. Asta e înaltă. Sunt nemțești, LS3000. Astea la ce preț le... Schneider. Frumoase, da. Da, niște boxe frumoase. Orice articol cu 10 lei, orice produs la 10 lei, orice cu 10 lei, 10 lei orice produs, orice se vede la 10 lei, 10 lei produs, 10 lei, 10 lei. Orice articol cu 10 lei, orice produs la 10 lei, orice cu 10 lei, 10 lei, orice produs. Da, mersi. Mă uitam de câți amperie. Atât. Îmi trebuia ceva mai mare. Îmi trebuia ceva mai mare de amperaj. De-aia mă uitam. Orice articol cu 10 lei, orice produs la 10 lei. Alo, așa, nu prea mi-am. 10 lei, 10 lei orice produs. Orice se vede la 10 lei. 10 lei produsul. 10 lei, 10 lei. Orice articol cu 10 lei, orice produs la 10 lei. Orice cu 10 lei, 10 lei orice produs. Orice se vede la 10 lei. 10 lei produsul. 10 lei, 10 lei. Orice articol cu 10 lei, orice produs la 10 lei. Orice cu 10 lei, 10 lei orice produs. Orice se vede la 10 lei. 10 lei produsul. 10 lei, 10 lei. O cameră interesantă, dar pare destul de veche ca și model. El la WhatsApp. Da. Dacă vedeți ceva produse interesante pentru voi și care v-ar interesa, lăsați în comentarii. Dați-mi și un like, un subscribe acolo dacă vă place, sunt la început și chiar am nevoie. O să încercăm să mai îmbunătățim și calitatea audio-video. Momentan sunt la început.
Cam noroi pe aici după ploile de zilele astea. Uite aici un Toshiba. $19 volți. Ăsta la ce preț e? 50? Ai idee dacă merge ceva la el să mai aprinde, să... La primărie că-i ducă pe celălalt. Plângem după ele. Avem prețuri de criză. Să vedem ce... Aici par numai produse noi. Nu... Avem și lăutar tot ce trebuie. Da, și am mai fost pe rândul ăsta. Așa că o să o luăm ușor spre mașină. Din păcate am dat iară 2 drojbă și de încheiere. Da. Și o să mergem spre mașină. Mulțumesc pentru vizionare. Dați-mi și mie un subscribe și un like, că sunt la început și chiar am nevoie, mă ajută mult. Și ce să zic, ne vedem data viitoare. Ne vedem data viitoare. La revedere!